Un tip cu o tipă îndrăgostiți la maxim, cuplu perfect. Dar acum știți cum e. Tipa era gravidă, în prima lună, pofte, se duce peste el. Iubi, vreau melci. Nu mă interesează de unde faci rost de melci la ora asta, dar eu vreau melci. Ai înțeles? Ne-am înțeles, da? Pierd sarcina. Nu mai pot. Tipul stă să uită la ceas, ce este, 12 noapte. Și asta, la dragi, pe el, bani, tot iese pe ușă. Merge ăsta ce merge prin oraș și acum, la un moment dat, se întâlnește cu niște prieteni. Ăștia, bă, Gigele, hai mă, mergem și noi acolo, tragem și noi o băută, o gagicăreală, știi cum e. Te înțelegem acum în perioada asta cât ești tu cu minte, a? Mergem împreună. Stă ăsta, hai mă, că merg 5 minute cu voi, după care mă duc și eu, că are nevastă mea pofte. Se duce ăsta la un pahar, 2, 3, 5, uite de nevastă s-a de absolut de mergi de toate alea. Cheamă, se duce la curve, se distrează, ce îl prinde dimineața și aduce ăsta aminte. Puf, era așa al dracu ce am făcut, am uitat de nevastă și de mergi. Și asta repede țoarele pe el, oia la fugă, pa, când trece prin parc, ce se niște mergi pe acolo, pe jos, știi? Să pune ăsta în patru pe pa, ia mergi, bagă în buzunare, fuge disperat, se duce la ușă. Acum stă să se gândește, bă, mâncați așa ochii, dar dacă intru eu înăuntru acum și mă vede asta așa, începe cu scandalul, cu alea, că unde ai fost, ce ai făcut, cu nu știu. Și aranjează asta repede, părul, pac, ia mergi și îi pune jos la cuvort, bate la ușă. Dintr-o dată se aude în casă, ai venit, nenorocitule, ai venit, ă? Deschide asta ușa! Când se uite, ce să vede? Tipul jos în patul la belul, merge, hai cu tata, hai repede, hai să ajungem acasă, că